Grupul Faurecia a achiziționat recent 10 hectare de teren în localitatea Budești pentru a construi o fabrică de componente auto. Pentru acest lucru, administrația publică locală s-a angajat să pună la dispoziție infrastructura necesară demarării investiției, trecând terenul din domeniul privat în cel public. Mai mult de o jumătate de oră s-au certat consilierii județeni pentru a se pune de acord dacă dezbat acest subiect ca supliment la ordinea de zi sau într-o ședință viitoare. Socialdemocrații au vrut să știe de ce s-a înregistrat târziu solicitarea Consiliului Local Budești, în timp ce liberalii au reacționat vehement. La Budești au făcut datoria și v-au înaintat proiectul de hotărâre al Comunei ai Consiliului Local în data de 12 octombrie, când dumneavoastră încă nu făcuseră pe ordinea de zi. Ieri, la 22 octombrie, la 17:09, noi am primit acest proiect de hotărâre. Vreau să știu și eu de ce nu l-ați băgat în mod normal pe ordinea de zi și veniți cu el cu nici 24 de ore înainte de discutare, atâta timp cât primăria de la Budești a făcut datoria și vi l-a înaintat cu 11 zile înaintea toate casă. Vă mulțumesc. Da, vă răspund imediat. Ca de obicei, veniți cu argumente slăbute și pe lângă probleme. Vă rog, domnul consilier, explicația este simplă. Abia ieri a fost definitivat contractul de donație dintre societatea respectivă și Comuna Budești. Domnul primar a fost ieri pentru a întocmi aceste documente, a ajuns la Vâlcea, a ajuns la Consiliul Județean și noi, numai după aceea, am putut să promovăm pe ordinea de zi acest proiect. Fără contractul de donație, nu putea fi inclus pe ordinea de zi. Un pic convins de faptul că există de o explicație de ce până acum au venit investitorii în județul Vâlcea. Vă spun foarte serios că această gândire pe care o aveți, domnule vicepreședinte Perna, problema este următoarea. În momentul în care ar fi trebuit să atragem investitori, trebuia să avem parcuri industriale în jurul, eu ziceam, o zonă metropolitană și e rău că nu se discută despre ea. Cum putem să facem, să ne atragem, să facem o investiție noi, care avem obligația de atragerea investițiilor, așa avea investitorilor de orice fel? Județul Vâlcea are nevoie de așa ceva. Importanța acestei investiții, Faurecia, despre care se vorbește de o jumătate de an, cred că o știu toți locuitorii din județul Vâlcea, sau mă rog, cel puțin din zona Budești, Râmnicu Vâlcea și zona limitrofă. Haideți să ne aducem aminte cum s-au desfășurat lucrurile, care au fost doleanțele când investitorii au venit și să ne aducem aminte de istoria din ultimul deceniu, când se spunea, domnule, mari investitori nu vin la Vâlcea, ne ocolesc din diverse motive. N-aș vrea să le spun acum ce să spunea. Ori un investitor de calibrul acesta și Doamne ajută să mai vină și alții și felicit administrația județeană și pe cea din localitatea Budești, că înțeleg, sunt deja discuții și cu un alt mare investitor și probabil vor veni și alții pentru acest lucru. Vă spun sincer, este un lucru pe care l-au așteptat cu toții ca investiția aceasta să se concretizeze. Aduceți-vă aminte care au fost dificultățile, pentru că nu departe de noi, lângă Pitești, li se puneau la dispoziție hale deja construite, spații, teren, drum făcut. Ori administrația locală și parteneriatul acesta se realizează în baza unui contract. Proiectul de contract se află pe site-ul dumneavoastră și al nostru, pe site-ul Consiliului Județean. Noi, consilierii județeni, l-am primit pe mail-ul personal fiecare, ori nu putem vorbi că nu este un material pe care am avut timp să-l citim. Ori investiția Faurecia a fost însușită de toți factorii decidenți din județul Vâlcea, nu mai departe colegul dumneavoastră de partid, care nu are nicio contribuție, domnul de la municipiu, Gigi Matei, să vă dea cu pumnul în piept că el va propune spre aprobare asigurarea transportului EGA de aici, din Râmnicu Vâlcea, către Budești. Ori acele autobuze nu cred că se pot duce pe un drum de tarla. Tocmai de asta, dacă discutăm de oportunitatea unei astfel de investiții, vă spun sincer, sunt consilier județean de 7 ani și ceva, cred că e cea mai importantă investiție din județul Vâlcea.
Așa că eu zic că e un lucru benefic, îi felicit pe toți cei care și-au adus aportul aici, în special pe administrația locală din Budești și pe domnul președinte Păsare, domnul vicepreședinte Bulacu și să mai auzim de astfel de investitori, mi-aș dori cât de curând. În final, vicepreședintele Consiliului Județean Vâlcea, Dumitru Persu, s-a abținut de la vot, în timp ce consilierul județean independent Petre Grigore a votat împotrivă, ceilalți aleși ai vâlcenilor realizând gravitatea tergiversării situației.